Documentele pentru obținerea șomajului tehnic se depun de astăzi printr-o aplicație online. Cu ajutorul acesteia se va realiza o procesare mult mai rapidă a documentelor. Transmiterea acestora prin registratura electronică va asigura procesarea mai rapidă a documentelor, o evidență mai bună a actelor transmise și va facilita accesul la formularele ce trebuie completate. Documentele necesare pentru obținerea șomajului tehnic pot fi transmise simplu și rapid cu ajutorul aplicației online aici.gov.ro. Transmiterea documentelor prin registratura electronică va asigura procesarea mai rapidă a documentelor, o evidență mai bună a actelor transmise și va facilita accesul la formularele care trebuie completate. Documentele necesare pentru obținerea șomajului tehnic pot fi depuse și în mediul online, prin ajutorul aplicației aici.gov.ro. Ne putem folosi atât de telefon cât și de calculator, iar cererile noastre vor fi editate în format inteligent pentru a ajuta angajatorii să calculeze indemnizația solicitată. Prin această aplicație vor fi transmise atât documentele pentru plățile făcute prin Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă, cât și pentru cele care sunt gestionate de Agenția Națională pentru Plăți și Inspecție Socială. Cererile la fel se depun online, cum s-au depus și până acum, dar apare o singură particularitate. Nu se mai folosește adresa de e-mail mehedinta@aneofm.ro, ci se va folosi o platformă pe care are următoarea adresă aici.gov.ro. Deci angajatorii vor depune pe această platformă cele trei documente, cererea, declarația pe propria răspundere și lista cu persoanele care urmează a primi cei 75%, iar noi descărcăm de pe platformă și lucrăm. Cererile vor fi editate în format inteligent pentru a ajuta angajatorii să calculeze indemnizația solicitată și vor fi limitate erorile cu privire la datele firmei, numărul contului bancar sau CNP-ul.